Haideți cu mine să vă arăt câteva lucruri drăguțe. Cred că sunt ieșit de aproximativ 2 ore din casă și am ajuns în dosul Gârciului. Vedeți casele de acolo din complex. Ok? Ia priviți aici. Bun, și asta nu e tot. Aici încă se construiește. Asta nu ne deranjează să facem turul. Și pe urmă din familia Boletus, cred că la noi zice chitoșcă, dar mă voi uita și voi trece denumirea în latină. Și nu e doar ea, mai sunt aici. Aici. Cred că e legată strict de mesteacăn. Îi place să crească probabil la rădăcina mestecenilor. Asta e cu bogăția naturii. Ce zi frumoasă. Deci acolo una care se ascunde foarte bine. Bun. Acolo unde știți că au trecut animale și există posibilitatea să fie urme de rămășițe animale bălegar, acolo aveți și șansa să găsiți șampinion de pădure, șampinion, la noi îi spune ciupercă de bălegar și o să mai caut să văd dacă există și alte denumiri. Haideți să o vedeți mai de aproape cum arată. Doar cunoașteți șampinion. E întotdeauna negru de desubt, culoarea clasică deasupra și face și ineluș. Asta fiind mai bătrân a pierdut undeva inelușul. Să vedem dacă celelalte mai tinere au ineluș. Am găsit una mai tânără. Uite forma de ineluș. Să văd dacă suntem în cadru. Olala. Ok. So, aici avem o formă de ineluș. Astea le văd cam viermănoase. Da, asta nu mă va împiedica să le mănânc foarte bine. Deci așa arată șampinion. Ciuperci de bălegar, de regulă le veți găsi acolo unde au trăit animale și unde au lăsat, sigur, urmele lor fecale animale, balegă. Am cules câteva crenguțe de afin. Maica mea o să se bucure pentru ele. Crenguțele de afin folosite la ceai și în special știu că fac bine pentru cei cu diabet, dar nu numai. Haideți să ne continuăm excursia și vedem ce mai găsim. E o toamnă foarte frumoasă, o zi extraordinar de frumoasă de toamnă. Am considerat că e păcat să stăm în casă. Bun, probabil că multe din lucrurile pe care le spun eu sunt cunoscute, mai ales de către cei care culeg ciuperci de mult timp.
Am să rog să mă ierte că repet lucruri pe care ele cunosc sau că spun lucruri pe care ele cunosc, dar sunt foarte mulți care nu cunosc lucrurile astea. Când culegeți ciuperci, odată trebuie să aveți foarte mare grijă la identificarea acestora. Să nu greșiți și să mâncați ciuperci necomestibile sau chiar otrăvitoare. Sunt ciuperci care pot omorî dintr-o singură pălărie dintre astea consumate. Ei, când nu le cunoașteți, o scoateți cu totul din pământ și forma rădăcinii, forma tulpinii, să zic, forma de aici, uneori chiar și culoarea sporilor, pot să vă ajute în determinare. Când le știți însă, când le cunoașteți și vreți să le culegeți pentru tocănița acasă, folosiți, vă rog frumos, un cuțit și lăsați așa numita rădăcină, rizomul, lăsați-l în pământ. Asta va ajuta la reproducere data viitoare, va ajuta să crească una nouă, mai ales că noi îndepărtăm principala sursă de reproducere, pălăria asta și respectiv sporii care se produc aici și care s-ar împrăștia la maturitate și ar ajuta la reproducere. Astfel, cu cuțitul, încă nu distrugem totalmente ciuperca. Smulsă din rădăcină, o distrugem cu totul. Sunt ciupercile pe care le apreciem foarte tare, cum sunt hribele. Acolo și coada are valoare nutritivă foarte bună și ne place și coada. Încercați totul să tăiați cât mai jos, cât mai aproape de rădăcină, nu să smulgeți. Ok? Ce curată și frumoasă e. Cum să-i mulțumim naturii pentru bunătățile astea? Cu asta am nevoie de o identificare mai profundă. Dacă e roșie în felul ăsta, există riscul. Din familia Boletus este una care nu e comestibilă și ăla e piciorul diavolului sau buretele dracului sau cumva și are pălăria roșie. Asta nu e buretele diavolului, nu e piciorul diavolului. Ăla se înnegrește la tăiere, se negrește aproape instant aici. Și asta deduc că e un Boletus, e o hribă de mesteacăn și are culoarea asta. Cât de frumos se camuflează în mediul natural, mai ales acum toamnă. Super, uite, mai văd una acolo. Hai să vedem dacă o putem focaliza. Un moment, uite. A? Frumoasă. Și mai văd încă crenguțe de afin aici.
O să mai culeg câteva pentru uscat și pentru ceai. Aproape că aș vrea să nu merg acasă în noaptea asta. Aproape că aș vrea să rămân aici. Cât e de frumos și câtă liniște.